Salutare tuturor! Azi vreau să vă arăt cum am jucat eu Roblox și am făcut un hack. Salutare tuturor! Azi vreau să jucăm un joc, cel mai fain joc de pe planeta asta, e cel mai popular. Să vedem pe Brookhaven sau unde să jucăm, care e asta, pe Brookhaven. Bun. Să ne jucăm, să văd ce jocul m-am jucat eu și foarte fain. Vreau să vă arăt pe jocul ăsta cum să faceți cel mai troll, să fiți troll pe Brookhaven-ul ăsta, da. Unde-i drift în Brookhaven. Asta e fotografia asta. Încercesc fotografia. Bă, deci să intrăm și să ne jucăm. Scuzați, da, așa arăt eu, că așa îmi dă ei, că vezi și de alea. O să adăugăm mai multe. Să vă arăt un joc. Cum să conduceți mașinile singure. Deci, săriți și... Hai că trebuie altă mașină, cu asta nu puteți. 200. Aoleu, ce sună astea. Putem. Bă, faceți asta. Faceți sărit așa și vă învăț. Și tu vă învăț. Da? Vedeți acolo. Stai că ca să puteți să vă și mișcați, trebuie să urcați în mașină. Să urcați. Partea asta este. Așa este ieșit. Ăștia magazine și acolo. Druna, mașinile astea, druna sună, parcă sună ca o tigaie care cineva bate cu polonicul cu tigaie și atât îmi pune tigaia la ureche și îi bate, îi pune. Până ce îi nebunesc. De parcă asta fac și astea. Stați un pic, că pun